Szeretlek, mai szeretlek. Cum te cheamă frumoasă? Ilonca. Ilonca Becuina Polica. Da, beau pudra. Scusa, Boros Polica. Felipac! Bine! Bine! Mai fain așa. Felipac, Polica! Bine, bine! Angelica, haide! Fără! Ilonca! N-am perferit. Asta nu trebuie luată sus. Da, nu trebuie luată. Mișina asta. Fără? Polică. Fără. Polică. Mă, ai ceva? Vedeți aici pinturase de lapă, fără placă, mă. Fără placă? Fără placă, mă. Vezi că rămâi fără placă. Aici. Fii atent. Știi tu care-i diferența între un român și o nucă de cocos? Nucă îți dă de pe un românul niciodată. Apoi nu mă spui că nu este, mă, frumosule. Auzi, tu vrei ceva de băut? Mă, cu tine, bei. Cu mine bei. Hai, iată, foarte bine. Uite, aici este o nucă, aici este cocosul. Iar paharul și bea nu mai seamă de nucă de cocos, dar... Thank you.